Salut, băieți! Am revenit cu un nou unboxing după o lungă perioadă de timp. Din păcate, timpul meu nu mai permite atât de mult să mă ocup de acest canal, dar din când în când voi mai posta, pentru că s-au strâns destul de multe colete și am zis să mai fac un unboxing din când în când, poate chiar și un review. Așa că să-i dăm drumul. Acest pachet a venit acum câteva zile. Este o comandă mai mare. Este împărțită în două cutii. Așa că să-i dăm drumul. Am comandat acest în engleză se numește Proscribe Tool. Te ajută să marchezi, de exemplu, când pui parchet și ai nevoie de o sculă care să-ți copieze distanța dintre sau modelul după perete. De pe perete, mai bine zis, în caz că ai burți pe pereți sau la plintă, dacă montezi plintă de lemn, la mai multe, se poate utiliza în mai multe domenii, dar eu am cumpărat-o special cu acest scop. Așa, vedem cum arată puțin. Ok. Chiar arată chiar bine. Acum îi voi face un review separat. Deocamdată facem doar unboxing. Această trusă de cred că 8 piese pune pe aia, 7 piese, dar unii o calculează ca și 8 piese pentru că îți dă și acest adaptor de lungitor. Acum am prins-o la ofertă pe majoritatea site-urilor, o găsești la 100 de lire, 70-80 de lire. E bine, eu am prins-o la 50 de lire, așa că n-am putut să o las să îmi scape. Vedem dacă putem deschide, să vedem cum arată înăuntru. De freze, burghie mai clar. Dacă nu mă înșel, una dintre acestea a și făcut teste cu ea David de la Technitools. Eu, din păcate, nu prea
am ocazia aici să fac teste. Mai mult le cumpăr, le prezint și le voi trimite acasă. Aici văd că sunt ceva imbuși, șuruburi. Ok. Pânze de 9 inci, adică 230 de centimetri, cu 3 grosime, 3 mm grosime. Pe ele spune că ar fi de piatră. Acum, eu sincer, discurile astea de genul ăsta eu le foloseam la metal. Vom vedea. Le-am luat în probă, așa că la prețul la care au fost, nu mi se pare o avere. Am prins și acest clește. Așa că clește de instalator se numește. Este izolat la 1000 de volți, așa că va merge mai bine lângă celelalte din setul de 1000 de volți, de izolate la 1000 de volți. Am luat și un pistol de silicon de la firma Tajima. L-am de ceva timp în coșul de cumpărături, dar la fel ca multe altele, parcă tot timpul a fost ceva mai important de luat, dar de data asta i-a venit și lui rândul. Funcționează la fel ca oricare altul, doar că este mai din review-uri ce am văzut, este mai tare, mai de calitate, mai nu știu care ar fi cuvântul potrivit pentru el, dar mi-a plăcut și am spus că de ce nu. Acum rămâne de văzut în timp. Oricum, firma este una de calitate. Nu este ceva de genul Dedeman și Brico. Nu că aș avea eu ceva cu produsele de la ei, pentru că când sunt în țară, de la ei fac cumpărăturile de genul, când vine vorba de scule și de tot ce ține de așa ceva. Ok. Am mai comandat o cutie goală, pentru că am de gând să nu mai cumpăr scule cu laset. În sensul că am destule baterii și chiar nu mai văd niciun scop să cumpăr, să dau dublu prețului unei scule sau unelte, mai bine zis, doar pentru că are baterii și încărcător. Așa că am primit și un cadou de la ei, de la firma de la care tot cumpăr. Dacă depășești, nu știu, 100-200 de lire, ceva de genul, per comandă îți dau un sticker din asta. Dar e bine primit. Nu mă deranjează. Da. Ok, cam acesta a fost unboxing-ul de azi. Dacă aveți întrebări, dacă vreți să vedeți vreo altă în particular, voi face și review pe fiecare bucată. Cred că am să cumpăr